Milostive, miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea, mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcat. Păcatul meu înaintea mea este pururea ție unuia. Am greșit și rău înaintea ta am făcut, ca să fii îndreptățit într-o cuvintele tale și biruitor când vei judeca. Într-o fără de legi m-am sămislit și într-o păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul a iubit cele nearătate și ascunse ale înțelepciunii tale, mi l-ai arătat. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura se vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inima curată zidește într-o mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește într-o cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu lua de la mine. Dă-mi stăpânitor, mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși se vor întoarce la tine. Izbăvește-mă de sânjuiri, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucura se va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de ai fi voit jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima
și smerită, Dumnezeu nu va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bună voire ta Sionului, și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei